Bine am găsit, prieteni. Hai să vă spun un secret. Nu scăderea sodiului este importantă pentru scăderea tensiunii arteriale. Importantă este creșterea potasiului. Sunt sigur că foarte multă lume nu știe chestia asta. Foarte multă lume crede că ai hipertensiune, trebuie să mănânci nesărat, să aduci puțină sare în organism. Hai să iau de la început cu hipertensiunea. 90-95% din cazurile de hipertensiune nu au o cauză cunoscută. Iar diagnosticul este de hipertensiune esențială sau hipertensiune primară sau hipertensiune idiopatică. Deci numai 5 până la 10% din cazuri au o cauză cunoscută asupra căreia se poate interveni și dacă se rezolvă această cauză, se reglează și tensiunea arterială. În celelalte cazuri de hipertensiune arterială esențială, se încearcă diferite tratamente care intervin în mecanismul de producere a hipertensiunii. Un asemenea tratament este reprezentat de reducerea consumului de sodiu și chiar de administrarea de medicamente care cresc eliminarea prin urină a sodiului. Considerentul este simplu. Sodiu reține apa în sistemul vascular, crește volumul de sânge, astfel încât prin reducerea volumului de sânge se produce și reducerea tensiunii arteriale. Problema este însă că reducerea sodiului în sânge produce o serie de efecte nedorite. Poate să afecteze echilibrul hidroelectrolitic la nivel sanguin, iar scăderea semnificativă a sodiului, deci sub pragul normal, se numește hiponatremie, iar hiponatremia poate să aibă consecințe nedorite în organism. De exemplu, ea acționează asupra sistemului nervos central și, foarte important, hiponatremia activează sistemul nervos simpatic. Iar acesta, sistemul nervos simpatic, este responsabil de răspunsurile corpului în situații de stres sau de pericol. Printre altele, activarea sistemului nervos simpatic duce la creșterea tensiunii arteriale, deci se obține efectul invers celui dorit. Activarea sistemului nervos simpatic produce o serie de reacții în corp, creșterea frecvenței cardiace, contracția vaselor de sânge periferice, eliminarea de hormoni cum ar fi adrenalina și noradrenalina. Iar toate aceste acțiuni cresc presiunea sângelui, deci cresc tensiunea arterială. Constricția vaselor de sânge periferice duce la creșterea rezistenței vasculare și implicit crește presiunea arterială. De asemenea, creșterea frecvenței cardiace și eliberarea de hormoni despre care am vorbit, adrenalină, noradrenalină, conduc la creșterea debitului cardiac și implicit la creșterea tensiunii arteriale. În hiponatremia severă, deci când nivelul de sodiu în sânge este foarte scăzut, pot să apară și simptome neurologice, cum ar fi confuzie, letargie, convulsii, se poate intra chiar în comă, deoarece nivelul scăzut de sodiu poate să afecteze transmiterea semnalelor nervoase și poate perturba funcționarea normală a sistemului nervos. În același timp, lucru de multe ori neglijat, potasiul are un rol esențial în reglarea tensiunii arteriale. Nivelurile optime de potasiu sunt cruciale pentru menținerea unei tensiuni arteriale normale. Potasiul ajută la menținerea echilibrului adecvat între sodiu și apă în celule și în sânge. Potasiul ajută la eliminarea excesului de sodiu prin urină și de asemenea potasiul produce relaxarea vaselor de sânge. Și prin toate aceste mecanisme contribuie la reducerea presiunii arteriale. Cu alte cuvinte, în loc să se reducă aportul de sodiu sau să crească eliminarea acestuia prin urină, cu riscul apariției hiponatremiei despre care am vorbit, mult mai bine este să se asigure un nivel optim al potasiului în sânge, pentru că, după cum am spus, acesta acționează și inclusiv prin eliminarea excesului de sodiu. Iar excesul de sodiu este dăunător. Deci dacă avem această metodă, să avem potasiu la un nivel normal, care să elimine excesul de sodiu din organism, păstrând sodiu la un nivel normal, este mult mai bine decât să eliminăm sodiu din organism și să apară consecințele scăderii prea accentuate a acestuia. Atunci când nivelurile de potasiu în sânge sunt scăzute, în situație numită hipocalemie, poate să ducă la o varietate de probleme, inclusiv la modificări ale tensiunii arteriale. Scăderea potasiului în sânge afectează capacitatea corpului de a regla tensiunea arterială și asta duce la creșterea acesteia. Pe de altă parte, sunt studii care sugerează că există și o asociere între nivelurile scăzute de vitamina D
și un risc crescut de hipertensiune arterială. Dar mecanismele aici sunt mai puțin cunoscute, nu se știe exact cum vitamina D influențează tensiunea arterială. Cert este că multe persoane care au hipertensiune arterială esențială au și deficit de vitamina D. Și cum deficitul de vitamina D are multe consecințe negative, pe lângă dacă se adeverește și acesta că produce creșterea tensiunii arteriale, iar printre efectele negative ale deficitului de vitamina D putem să amintim, de exemplu, reducerea imunității pe vasele de sânge, de asemenea favorizează calcificarea acestora, mușchii funcționează mai defectuos în cazul unui deficit de vitamina D. Deci cum deficitul de vitamina D are aceste efecte negative, este bine să acționăm pentru corectarea acestui deficit. Un alt factor care duce la creșterea tensiunii arteriale este și insulinorezistența. Prin mai multe mecanisme, nu intru aici în detalii. Cert este că persoanele care au insulinorezistență, foarte multe dintre ele au și hipertensiune arterială. Un alt factor care duce la creșterea tensiunii arteriale este obezitatea. Și dacă ar fi numai să ne gândim că un kilogram de țesut gras determină apariția a zeci, poate chiar sute de kilometri de vase capilare, deci de vase de sânge foarte mici, deci o rețea imensă la fiecare kilogram de țesut gras, iar inima în acest caz trebuie să pompeze mai puternic pentru ca sângele să ajungă și în aceste vase de sânge. Ori pompând mai puternic crește tensiunea arterială. Deci iată încă un factor de risc important pentru hipertensiune, adică obezitatea. De aceea, în cazul în care ai diagnostic de hipertensiune esențială sau hipertensiune primară sau hipertensiune idiopatică, cum îl scrie medicul, sunt termeni echivalenți, opinia mea este că trebuie să adopți anumite măsuri. Adică trebuie să asiguri un nivel optim de potasiu, să mănânci legume, să mănânci zarzavaturi, să mănânci banane, care sunt o sursă importantă de potasiu, să asiguri un nivel optim de vitamina D, să iei măsuri pentru reducerea greutății și pentru reducerea insulinorezistenței. Iar aici, atât pentru insulinorezistență cât și pentru obezitate, din punctul meu de vedere, măsurile cele mai bune sunt reprezentate de post intermitent și o dietă săracă în carbohidrați. Am și publicat două cărți pe acest subiect, pun linkul în primul comentariu, te poți uita acolo să vezi detalii despre acestea. Și în final, vreau să-ți arăt o metodă simplă prin care poți să-ți relaxezi sistemul nervos simpatic. Știi că am vorbit că sistemul nervos simpatic activat duce la creșterea tensiunii arteriale și de asemenea această metodă activează sistemul nervos parasimpatic, care acționează invers, care produce relaxare, care produce calm, care produce scăderea tensiunii arteriale. Este un exercițiu de respirație, un exercițiu foarte simplu, foarte eficient, poți să-l faci de câteva ori pe zi, nu implică niciun fel de efort. Pur și simplu, inspiri ușor, pe nas, fără efort, timp de 5 secunde și expiri la fel, pe nas, ușor, calm, timp de alte 5 secunde. Și faci chestia asta timp de un minut, adică faci 6 cicluri complete de respirație. Cam așa. Și repeți acest exercițiu de câteva ori pe zi. De câte ori îți aduci aminte, repeți aceste cicluri respiratorii de un minut, 5 minute inspir, 5 minute expir. Și făcând acest exercițiu de mai multe ori pe zi, zi de zi, tensiunea arterială se va reduce, te vei simți mai calm, te vei simți mai relaxat. Și în felul acesta, corpul tău îți va mulțumi. Numai bine, sănătate, la revedere, gânduri bune!